ce mai facem noi, să ne mai vedem. Câți ai pe live? 860. Ia, vrei să ai mai mulți? Nu. E ok, o să vină, probabil. Păi Da. nu, dar stai că zic eu cum trebuie să ai mai mulți. Dacă te bat meciul ăsta, îți zic. Alina Anais, bine ai revenit, Alina, mulțumesc din suflet. Deci și eu te iubesc, Raisa, mult de tot. George, mulțumesc. Hai să facem un egal, vă rog. Vai, dacă văd că intră și azi Carla. Bună, Daria. Probabil o să intre mai târziu. Tu nu intre! Adelina, mulțumesc, Adelina. Dinu Ioana, mulțumesc! Pune o piesă ceva, Iuliana. Da, stai că pun acum. Stai să-mi iau laptopul. Bună, Tiberiuș. Bună, Sofia. Mamă, frate, iară trebuie să stăm. Să ne mișcăm greu. Carina, mulțumesc mult. Da. Mulțumesc, Carina. Ștefan, mersi. Hai să-l batem! Mamă, ce greu ne mișcăm! Bună, Betty. Ia să vedem. Ce vrei să asculti, Ceanu? Pune orice, nu contează. Ana, cârâtă, mersi Ce ai mult. chef tu? Vreau să știu ce ai chef tu. Nu, Ioana, mulțumesc! Alexandra, mulțumesc mult pentru leagă-nte. Micea, mulțumesc! Daria, mulțumesc! Haideți, dragii mei, să-l batem meciul ăsta. Rebe, mulțumesc! Alexandra, Alina, Anais, mulțumesc din suflet. Roma, mulțumesc! Adelina, mulțumesc! Haideți, dragii mei! Hai să batem. Pănele, Rebe, mulțumesc! Daria! Da, uitați să dați follow aici la Alexandra și la Alina, Anais, vă rog mult. Daria, mulțumesc, frate! Alexandra, mulțumesc din suflet. Eva Fitterman, te pup! Ce faci? Mulțumesc! Andreea, mulțumesc! Daria, mulțumesc! Hai, e un egal. Hai, mai trebuie să batem aici. Alina, Anais, mulțumesc din suflet, Alina. George, mulțumesc! Girl, mulțumesc! Frate, haideți! Beni Lupu, Alexandra, vă pup. David, mulțumesc! Nu uitați că mâine la 7 seara fratele vostru postează vlog nou. Beni Lupu, mersi mult. Alexandra, mulțumesc. George, mulțumesc! Mircea, mulțumesc! Mersi. Alexandra, mersi. Bună. Nu există, nu asculți piesa ta preferată. În niciun caz nu asculți piesa ta preferată. Alexandra, mersi. Raisa, mulțumesc, Raisa! Când apare filmul 2 inimi pe Netflix, n-am nici cea mai mică idee. Probabil în... Sperăm că o să apară cât mai curând. George, mulțumesc, George. Alexandra, Totul depinde de voi. din cinematografie. Ideea este că noi vrem să fie pe Netflix internațional. Că pe România ar fi foarte ușor să punem. George, Aramis, mulțumesc, Aramis, mulțumesc. Erin, mulțumesc, Erin. Bună, Mădălina. Girl, mulțumesc, George, mulțumesc, Bibi frumoasa, mulțumesc. Bună, Stare, bună, Franci. Sabrina, mersi din suflet. Roberta, te pup. Uite. Hai să o batem, vă rog frumos, dar meciul ăsta mai trebuie să o batem. Bună, Daria, bună, Anastasia. Ceanu. Dansul ăla din vară.